am o principală de cătură Mihai Sărudeanu Pașan. Are plăcerea de a găzdui astăzi vernisajul expoziției pictorilor din Târgu Neamț, Mihaela Gheorghiță Tavnicencu și Giger Bărliba. Ne face o deosebită plăcere câteodată să salutăm prezența doamnei director a Casei Culturii din Târgu Neamț, doamna Margareta Mihăilescu. Salutăm, bineînțeles, prezența domnului poet Gheorghe Simon. Salutăm prezența doamnei director de la Bibliotecă din Târgu Neamț, doamna Lidia Richter. Și, bineînțeles, nu trebuie să uităm să salutăm, în primul rând, delegația, dacă ar putea spune așa, numeroase din Târgu Neamț. Le mulțumim pentru participare, le așteptăm și cu alte ocazii. Și, bineînțeles, mulțumim pășcănenilor care și-au făcut timp astăzi, 16 februarie, să poată veni să-și încânte văzul, dar și auzul în sala Arcadia a Casei Municipale de Cultură din Pașcani. Aș vrea, pentru început, să dau cuvântul domnului poet Gheorghe Simon pentru a face o scurtă prezentare a pictorilor din Târgu Neamț, dar nu în primul rând, dar ne delecta cu o poezie de-a dumneavoastră. Iubite suflete frumoase, evlavioase, suflete de duminică, poposim aici în lumina nerăvășită, în lumina neschimbată și în raza nefrântă a gândului frumos și îndreptat și corect orientat spre cele înalte. Ne-am întors fața de la apus spre răsărit, de la izvoare spre revărsare și observați că unul din tablou este apa învolburată, vedeți cupola frântă, vedeți fântână și este tema celor două suflete, Mihaela și Michel, care fac împreună o rostire și o armonie. Nu sunt obișnuit să vorbesc pentru că în fața unui tablou se cuvine să tăcem, să vedem cum ne privește ochiul acela interior de acolo. Mai degrabă să citesc un poem care s-ar potrivi și tematicii un pic aici, dar și zilelor care urmează. Urcuș spre înghiere. Drumul crucii trece prin sufletul omului fără să atingă inima obosită a omenirii, golită fiind de orice răbunire, precum pavată cu bune intenții, e calea pustiei de sine. La această sfințire încumpănă fiindu-ne firea și clipa, în cruguri grele veșnicii, ne trezim deodată în raza orbitoarei lumini, încât ni se ia chipul și de la sine se frânge în fiecare din noi arhetipul uimitoare clipiri cât ai rostit. Doamne, Doamne, nu mă uita după mine, cum se pierde insulă în mulțime, cum se ascunde viața în străinie, cum se oglindește treimea în unime, cum fiul își amintește de părinte și se întoarce acasă pe calea strântorată în desfrunzire. Unde e un suflet, e și o zidire, acolo ne așteaptă în agonie, de-o veșnicie fiul spre jertfire, când toate, ca un semn, ni se arată, e drumul viu al crucii, care nu se învață, precum în iubire e calea luminată, fără de capăt sau de începătură, e doar cuvântul viu, scriindu-ne în tăcere numele în făptură. Jertfire e să nu rămâi doar în pornire, cum e turma fără de păstor,
și umbra sufletului înrădăcinii. Drumul crucii e o cale fără de scăpare, cum sămânța doar prin moarte devine floare, cum întregul se răsfrânge în parte, mai presus de moarte, doar iubire. Nici șoaptă, nici ispitire, nici foșnet, nici zumzet, ci doar adiere de suflet, înseninându-ne chipul înmelesmat de Duh la înviere. Dacă privim de privind tematica muntelui din tablourile din Gărgiva, observăm că muntele e fără scăpare. Cum să vă spun, să vă spun, în fața muntelui nu ai scăpare decât să urci, nu să te tărăști și nici să reiei, nu poți relua. Tema literar, filozofica lui Sisif, spune că să ne închipuim pe Sisif fericit, Albert Camus. În schimb, noi nu suntem sisifici. Nu facem un lucru de două ori, nu facem un lucru de pomană. Pe munte este o luptă și o agonie cu tine însuți ca să-ți înfrângi teama și frica. Tema muntelui este și în Sfânta Evanghelie și toate predicile și cuvintele învățătorii au fost rostite pe munte. Pe un deal te poți cățăra, dar pe un munte, ca să urci, trebuie să-ți învingi frica ta. Și dacă, după cum mai vedem în alte trei tablouri, efectivul de aici, zborul de acolo, zborul frânt, și este văzducul. Un poet francez învățând limba română a fost rugat să spună care sunt cele mai frumoase cuvinte pe care le-a reținut din limba română. Și a spus că două cuvinte sunt cele mai frumoase. Iată un francez care a pătruns până la taina limba română. Văzduc și limbă. Acestea sunt cuvintele, deci, care dau față și chip viu limbii române. În văzducul acesta nu plutim, în văzduc este tot doar zbor. Ceea ce ne mai face pe noi să observăm că zborul cu aripile strânse, este zborul sinucigașilor. Zborul celor care nu au încredere în viață, nu au iubire de Dumnezeu. Dar pasărea, dacă o vedem cu aripile strânse, așa este într-un fel și al Creatorului. E jertfă. Cine înțelege jertfa? Pentru că jertfa nu cere niciun fel de răsplată, așa cum zice. Iubirea nu cere răsplată. Din coace, în celălalt registru al Mihaelii Chiochiță, observăm ceva de taină. Observați ferestrele zâmbrelite, într-un fel. Asta este sufletul, dar nu este ascuns, pentru că de acolo privește cineva. Treptele acelea, chiar de piatră, dar ele sunt luminate, dar de o lumină care vine de sus. Lumină, cum spunem noi, tabolică. Este o lumină de iubire. Și noi putem să fim prizonieri, nu statici, și două mărturii a lui Solzhenitsyn și Steinhardt m-au uimit și m-au cutremurat. A spus că pe pământ, cine nu trece pe acolo, pe la temniță, nu poate fi numit om pe pământ. Acolo îți verifici sufletul și gândul și sufletul. De asemenea, nu ne închipuim cum se întorc din temniță, cum s-au întors și cum au mărturisit. Ați văzut că ei sunt îmbunătățiți, ca uran. Acolo, noi nu ne dorim să fim acolo. Noi dorim să fim liberi. Dar libertatea este cea mai grea, pentru că înseamnă să-ți cunoști limitele. Până aici, mai departe, nu. Așa cum și
Dumnezeu ne-a oferit cale, dar trebuie să mergi pe ea și ci din ce în ce mai strânturată. Acum, ca să ajungem la noi înșine, este cel mai greu să ne întâlnim cu noi înșine. Ar fi înfiorător, pentru că nu ne-am suportat. Așa se face și în societățile secrete, ca să intri într-o societate secretă, acolo îți aruncă față, chipul și numele, te străinează și îți dă altă identitate. Și astea sunt societățile și sunt cele mai periculoase. La noi, în biserică, dacă intrăm, intrăm cu numele nostru și cu numele celor pe care pomenim. Numele și viața nu ne aparțin și nu ne putem juca cu ele. Pentru că numele lui Dumnezeu, noi îl folosim, am văzut acum că și poezie este o inflație și folosim numele lui Dumnezeu, nu reușim nimic. Dumnezeu e cere și imprevizibil. Și ne-a dat Dumnezeu această putere de a rezista și de a nu ne umili. Cel mai important în cultură nu este ceea ce face în cultură, ci ceea ce face cultura din noi. Observăm că pe unii mătălează frumos, iar pe alții smintește. Și trebuie să fim foarte mare grijă ce face o carte din noi. Pentru că o carte poate să ne distrugă mai mult decât o persoană. Și la Casa Culturii de aici, vedem sufletul doamnei, profesoare doamnei director, Daniela Calistru, și sufletul este deschis și noi nu venim aici ca să luăm cultură, noi venim să aducem sufletul culturii cu ce vin de acasă. Asta este lumea puțin mai greu de înțeles, așa cum și omul este în impas. Taina omului, acum după, sunt născut la Mănăstirea Gata și acolo am văzut că taina cea mai mare omului, taina mărturisirii. Pentru că nu putem mărturisi totul. Și ceea ce nu putem mărturisi, restul acela este taina lui Dumnezeu. Totdeauna rămâne un rest. Și comentatorii spirituali au spus că restul acela e tăcere, restul acela e muzică, restul acela e cuvânt, restul este acela e muzică. La noi nenorocire e că restul acela e lest. Și ceea ce ni se livrează astăzi este pentru tine, este ca o povară. Rest sau lest, depinde ce livrăm celorlalți. Ați avut bunul suflet de a mă suporta în emoția aceasta și să fim fericiți precum duminica de astăzi. Este o bucățică de gard dintre blocul meu și un bloc din spatele blocului în care locuiesc la Pietra Gams, în care locuia o jumătate din inima mea, adică fosta profesoară, doamna Cosar Timescu, care m-a, măi, ați murit azi dimineață, care m-a susținut foarte mult să expun, să lucrez. Nu m-a lăsat să stau. Profesor de excepție, poezie de excepție, acum să încep să fac ilustrații la cărțile, la poeziile ei și când am să reușesc să termin, vom scoate un volum cu poeziile doamnei Constanța Constantinescu. Așa că viața a trebuit să plec în Italia să muncesc cu bucățică mică de timp și el spune, mi dor de iedera, de pe gardă, din spatele blocului nostru. Ție nu ți este dor? Și atunci am făcut această lucrare cu gălduțul dintre cele două blocuri, unde era o iedere de toamnă. Și zic, toamnă, uite, am făcut. Și zice, atâta lumină, atâta lumină. Zic, da, așa, așa o văd eu. Ea vedea săraca cu un cancer de preză 6 de ani, cu toate că era optimistă. Cu o
continuă jefuitoare. Și au iubit toți elevii. I-au ajutat în continuare, cred că până ieri, sau până azi dimineață când a murit în spital, întotdeauna mergea și vedea lucruri care îi plăceau și spunea, asta se potrivește lor, adică, asta e bună pentru Daniela, asta putea cumpăra, venea la școală și spunea, uite, s-a născut o bluză, s-a găsit o frusă, s-a născut cu tare. La toată lumea dădea, niciodată nu primi banii înapoi. Deci, sau știa, am elevi care nu au ce mânca, intram clasic, atunci mă plic în cancelare. Haideți să vedem ce putem face pentru cutare familiei. Adunau zahăr, ulei, bani, tot ce se putea. Nu avea perdele la casa lor, perdele. Le dea telefon, avem nevoie de mare glas pentru mama copilului de cutare. Deci așa ușor, așa au traversat viața. Deci era normal să fie senil. Deci dedic expoziția de azi, doamne, profesor Constantinescu, tanții Constantinescu, o mare iubitoare de lumini, o credincioasă, care o traversat această boală, niciodată nu o crăti, niciodată nu s-a supărat, că Dumnezeu a venit să sufere. Lucrările care le-am aici, o parte sunt cu flori, floarea ca simbol, pentru că Dumnezeu a lăsat tot ce a lăsat pe pământ, a lăsat pe jos. Să vedem și să ne bucurăm. Iar lucrările care sunt cu construcțiile românilor noștri, casele, șura de la Borca, șanțul din spate, acolo este un șanț prin care a trecut apa, a trecut noroi, iarba s-a uscat și au rămas griuri de la mânul pământului nostru. Și aceea este foarte frumos și îi zbădește, se ridică un clopoțel din anumitite și niște fericele de iarbă uscate. Deci fiecare colțișor lăsat pe pământ, e spre zidirea noastră și spre bucuria noastră. Din coace șteaza. Este eu sunt de mult ca să ne luptăm în continuare, să nu ne mai provolim atât de mult în fața frumuseților vestice. Fiecare țară cu frumusețile ei, dar România nu a fost lipsită de nici de har, nici de dar, nici de frumusețe, nici de belșug, nici de pace, nici de nimic. Deci poporul român a fost puternic întotdeauna, puternic datorită credinței. Și atunci am hotărât să fac o serie de lucrări și să ajungem până la un punct unde să convingem primarii din toate localitățile să se facă comisii speciale să nu mai îngăduie în construcțiile care se fac să fie un arc roman, o poartă din Spania, zidul făcut ca pe nu mai știu pe unde, prin ce zona lui. Nu! Avem gardurile noastre frumoase, avem troițele noastre frumoase, avem porțile în troițe cu acoperiș, cu geapajul din lemn, extraordinar de frumoase. Deci așa am vrut eu să fac lucrarea de aici. Fântâna asta, de fapt, nu simt că este frântă, nu este frântă, ea, în sufletul meu, eu așa am văzut-o, dar poate că... Răsfântă. Se înalță spre cer, ne ridică și pe noi de acolo din divinia. Iar stâlpii de la fântână, stâlpii, m-am inspirat dintr-o fântână făcută la Mănăstirea Pașca. Ca și fântâna din dreapta de acolo. Era nouă, bradul sub lumina, soarele l-a sfințit, era atât de viu și atât de frumos colorat, că dacă ai vrea aceeași fântână să o pictez de zeci și zeci de ori, te găsiți zeci și zeci de variante de frumusețe. Aici sunt niște imagini de la Castel Vitora, din Italia, un sătuc la 137 km din Roma, care este construit pe un delușor mic, cum e petricica la Piatra Neamță. Este petricica pusă în valoare cu o șosea în serpentină, trei sfaturi dintr-o serpentină, acolo era un castel din piatră, și în rest, în zidurile respective, erau căsuții unde locuiau 30 ceva de locuitori. Era teribil de frumos. Seara se invitau toate obloanele și erau liniște de săvârșită și burnițe de obicei. Dar mie îmi plăcea așa de mult, erau felinare, agățate la ferestre. Toate aleile astea mici dintre case erau ca niște covoare românești. Culmea că dacă motivul de construit pavajul respectiv aveau la bază pătrățelul, stai și așezi modelul, nu sunt tot covoare din noastre românești. Oriunde. Probabil că sufletele oamenilor fiind din același zbor, inspirate, atunci lucrurile seamănă. Puteai să treci dintr-o străduță în altă străduță, prin niște gauri, cum e tabloul din mijlocul violet, treptele erau luminate, atunci era spisiană, când l-am făcut eu. Treceai, era intrarea într-o casă, din grozea eu, dacă era o grotă.
Când deschideai ușa, era lumină, nu știu, ca să mă vedem, normal, mășluită. Și însă tu cu cealaltă era un sculptor bătân, singur, prea singur, și în fiecare găurică de la dintre pietri, el punea în fericea de pământ și punea flori. Deci, plin de tot era plin de floricele. Deci, era, din cauza asta, era o bucurie întreagă. Ce să vă mai spun? Izvorul sau fântâna? Puneam din... Nu, așa, dumneavoastră. Izvorul sau fântâna? Păi, fără izvor, dar și fântâna. Deci, trebuie... Dar sufletul nu e fântână decât la o fiară bătrână. Să dea Dumnezeu să avem sufletele pline de apa, apa de care se trece. Și mai aveți ceva, dar nu vă supărați pe mine, că nu vă întâlnim puțin. Când zicem că dăm apă la moară cuiva, asta este meteahma noastră. Dăm de gândit cuiva și își macină gândurile în gol. Iar Van Gogh, despre moară, spunea așa în corespondență. Vântul nu mai bate, dar moara e tot acolo. Și el moară din aceea, de bună. Da. I-a plăcut asta, moara. Vântul nu mai bate, dar moara e tot acolo. Așa și aici văd că e din belșug, șuvoiul acolo. Și m-am gândit cum chinuim noi oamenii cu vorbe și ne dăm apă la moară. Și chinuim pentru că ești frământ, de ce o fi vrut să spună asta? Și gândurile astea ne interesează. Asta pentru că trăim în lume și fiecare structură sufletească este în fel. Da. Atunci sunt și care așteaptă apă la moară lor. Și se interpretează în perceptiv. Este a treia lucrare cu podul ceva. Podurile noastre românești, oricât din mândulat de stejar, dar eu amănesc simbolul la capătul podului dincolo, unde ne așteaptă. Cum trebuie să ajungem la locul dat. Și dacă ne dăm silința să fie semin acolo, înseamnă că ne-am împlinit viața. Așa că bucurați-vă de toate frumusețile vieții, pentru că Dumnezeu lăsa pe fiecare om creator. Eu spuneam într-o vreme, că de duse scumpire o pereche de ciubote, cauți un cisfar bun, nu? Bun. Deci nu-i ca valoare mai jos decât un, nu știu, care e exact sau propriu. Sau dacă vrei un covor, cauți un om care îți iese un lucru frumos, de valoare. Deci fiecare în dreptul lui trebuie să-și dea silința, să facă lucruri bune, care să aducă bucurie și echilibru. Mulțumesc! Spuneam foarte bine domnul Gărghesun că un tablou este făcut să vorbească prin ceea ce este el. Dar acum, dacă tot trebuie să menționăm câteva vorbe, am să zic și eu puțin. Lucrările mai noi sunt în acuarelă, deoarece acuarela ce oferă o transparență deosebită, o să creeze sensibilitatea pe care doresc să o transmit, ideile, sub o altă formă decât cea mai despozitată a tehnicii în ulei. Am folosit această combinație flori și munte. Floarea se ridică spre cer, ea iese din lumină, se ridică spre cer, este o jertfă, fiindcă floarea este o jertfă a frumuseții. O jertfă efemeră, mi se pare nouă, dar este o jertfă absolută, ea se ridică spre cer și apoi, din frumosul ei, dăruiește tuturor. Spuneam și
la școală celor mai tine, vedem o floare, cea mai frumoasă, pe, pe cea mai frumoasă o rupe. Frumos ar fi să o lăsăm să aibă mai departe misiunea ei. Florile ies din lumină și spuneam se îndreaptă spre lumină. De aceea, în acuarelă, ele se exprimă mai frumos. Părintele Bejan spunea într-o scrisoare Gabrielei Gheorghiță, sora doamnei Mihaela, în păcate doamna Gabriela a trecut la Domnul, spunea că Dumnezeu ne vorbește prin culori. Deci culorile unui tablou vreau să aducă puțin din ce a înțeles omul după ce a uitat de Dumnezeu. De fapt, asta dorește să facă o parte din artă, să înlocuiască acea parte care a uitat-o pe parte de suflet care a uitat-o pe Dumnezeu. Acum despre munte. Muntele ne învață tot. Te uiți pe un munte și tot timpul lumine sunt în schimbare. Muntele rămâne același. Dar dacă te uiți, stările sunt diferite. Pe munte te purifici, pe munte urci, cum spunea domnul profesor Simon. Pe munte nu urci numai fizic, te purifici și fizic, datorită efortului, dar muntele înseamnă un urcuș spiritual. Toate frumusețile, să le numim așa absolute, au fost relevate pe munte. Ne uităm și în Biblie și în scrierile Sfinților Părinți și în scrierile laice, vedem că muntele întotdeauna a inspirat, muntele a modelat, muntele a făcut omul om, pe munte omul devine de o solidaritate absolută, pe munte omul se ajută, își dă pinințe, devine altul, se transformă. Acum, muntele poate să vină într-un tablou, dar numai într-o stare. Și această stare, dacă o surprindem, atunci putem vorbi că am fost pe munte și ne-am transformat. Spuneam și cu alt prilej că la munte nu ajungi oricum. Când te întâlnești cu omul muntelui, vezi că pe chipul său, în gestul lui, în gestul omului de la munte, se răsfrânge acel har al lui Dumnezeu, fără adausul prea mult al lui. Și asta este extraordinar la omul de la munte. Avem și printre noi așa munte. Și nu o zic de complezență, ci în ideea că prin tot ce fac oamenii la munte, au o prezență harică și aduc har. A treia temă este, bineînțeles, legată de celelalte două, că muntele nostru tot exprimă o idee națională, este ideea națională, care se împletește cu cea spirituală, cea în apărarea credinței, în registru din Stânta. Mihai Eminescu, omul absolut, acolo e un proiect de stemă. Muntele unde se află schitul Sihla, nu, o treime întâlnită și Ștefan cel Mare, iarăși ca simbol pentru noi toți. Și numai ca simbol, cele două suflete au devenit arhetip pentru noi. Acest arhetip trebuie să ducem mai departe. Ce frumos spunea doamna Mihaela, că renunțăm la tot ce este frumos la noi. Renunțăm la tot ce a fost cu har,
renunțăm la tot ce a fost sensibil și la o civilizație de linii de ani pentru chestii surogat, pentru chestii femeie. Treptat, treptat am observat că o parte din tineri încep să se întoarcă la izboare. Aceste izboare, la izboare frumoase, și aceste izboare sunt sigur că vor salva generațiile viitoare. Vă mulțumesc pentru prezență și mulțumesc, dragul director, pentru invitație și pentru bună gânduire. Să spun ceva despre flori, o vorbă a Nichita Stănescu. Și-a pus o întrebare foarte ciudată. Dacă florile între ele s-ar gândi să ofere flori, florilor umane, cum anume ar da florile celor? Ce ar fi acele flori? Și a revenit în alt text, dacă ar fi ca florile să reteze ceva din oameni, ce anume ar trebui retezat? Pentru că noi știm că floarea retezată este o floare, care e ucisă. Floarea, ca și virea, se fură, se rupe. Și mai este un cuvânt frumos, ăsta tot la mango l-am găsit. N-am știut până la mango că lumina este suferința culorilor. Nu am știut ca acest lucru. Adică, lumina, de fapt, suferă culorii. Suferința lumii, culorii sunt suferința lumii și mi se pare definiția cea mai frumoasă. Asta. Și ca o întregire, după pictură, după poezie, mi se pare corect să ascultăm și puțină muzică. O rugăm pe doamna director, la Preda Mihăiescu, să ne întrețină puțin muzică. Mi-a fost o mare și deosebită plăcere și surpriză că cei doi prieteni ai mei, doamna Haioana Lucentă și doamna profesor Gigi Aduriva, m-au invitat în această după-amiază la o expediție la Pașcan. Acum sunt încântată de ceea ce se întâmplă aici, îi fericit din toată inima și pentru că domnul profesor Simon mi-a dat apă la moară și pentru că Mihaela este într-o durere sufletească și tot domnul profesor Simon spunea că Van Gogh a spus că lumina este foarte importantă în pictură, am să interpretez o piesă care se intitulează Lumina și pe care o dedic prietenii Mihaelei. Îmi pierde la un prieten trist departe de noi e lumina.
tablouri, atât în această, în această culoare, încât nu pot să nu interpretez și o piesă de dor, de dragoste. Mama.
Jocada